Salutare să un nou episod de Brawl Stars. Da, cred că mulți oameni sunt surprinși pentru că nimeni, deci absolut nimeni, de mult timp n-am filmat un episod de Brawl. Ok, hai să dăm și eu. Da, dacă nu știți, de multe ori, mereu când fac un cont nou și dacă cred că știți deja pe Amber, pe Colette sau pe Low. O să băgăm un antrenament cu el să vedem ce abilități are, că de ce nu. Bun, am auzit că e foarte, are un laș bun. Și ce că îngheață după câteva trageri, ok. Ultimata ce face? Cred că le dă slow. Nu știu mai exact. Stai să-mi încarc și să mă duc pe robotul ăsta. Le dă stun? Nu le dă stun. Ok, o să-l îngheț. Nu știu ce face. Ok, o să aflăm noi. Până hai să-i batem și pe aceștia. Cred că știu ce fac. Îngheață mai rapid pe chestia asta. Ok. Până acum că ne-am uitat. Oh, nu. Bun. Da, deci așa arată emotul. Ok. Hai să băgăm și noi niște meciuri, pentru că încă nu vreau acel. Băgăm la un duo și să începem. Duo showdown. Și dacă vă întrebați de ce joc pe showdown, e pentru că practic pe showdown ai două vieți, pentru că dacă mori tu, nu-ți moare. Primești mai puține trofei, adevărat, dar îmi place mai mult și nu. Hai să-l batem pe acest Barley și pe Barlitos. Mergem în față. Mi-a spus kill-ul și mă omor și pe mine. Mamă, dacă fugi, dacă ar fugi, am putea câștiga. Am putea câștiga dacă fugim. Nu cred. Nu ia power-ul. Da, în ultima secundă, ce nu văd nicio problemă. Cum să pierzi în ultima secundă? Ok, n-avem task-uri. Hai să o luăm pe Nita, pentru că și eu cred că joc mai bine cu Nita decât aia. Hai să avem Notel, Showdown, Dati. Ok, hai să vedem emoji-ul de la Nita. Ok, ne dăm ăsta. Sunt un pic cam încet, că acum mai nou Nita e un pic cam înceată. Nu știu de ce au făcut-o mai înceată, cum era înainte. Dar hai să omorâm pe aia, că deja mă enervează. Pe ăsta nu știam că trebuie să-l omor, deci mi-a așteptat, dar l omorâm. Am că-l batem și pe ăla, pe Barlitos. Ce faci, Barlitos. Bun, acum că l-am omorât, hai să mergem până la... Să vedem ce face prietenul meu. Ursul meu zice că aici sunt inamicii. Și văd și eu, dar... Iar Conita și Rosa, cred că sunt aceiași. Victory. Stai. Am vrut să dau emoji. N-am apucat. Asta e. Hai să facem un episodul ăsta pe Bull. Sau să facem măcar Nest Girl. Să-l facem măcar Brawl Ball-ul. Hai să luăm pe Colt. Notel, Duo Showdown. Și din nou, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați la canal și hai să ne continuăm videoclipul, pentru că, da, așa,
Deci hai să verificăm tufișul că mi s-a mai întâmplat. De mii de ori să găsesc un bul în tufișul și eu am și verificat tufișul, dar nu el s-a reușit să se veriască. Bine de tot trebuie verificat. Uite acolo, maropenita, că oricum nu este inutilă. Și vă întrebați acum, cum, Doamne, câștig eu acum? Pentru că uite cât power au ei și cât am eu. Ei, ușor. Îi dau la ăla și mor și eu și moare și el. Bine, nu faceți asta, adică pierdeți inutil, dar sper că te înțeles cum se face. Cum să nu faceți. Îl luăm pe Poco. Da, apropo, trebuie să fac, da. Am un prieten pe nume Luca care nu mai joacă acest joc și are 17.000 de trofee și își dă și puteți să-i furați contul, el nu se supără. Dacă doriți, îl are pe Sprout, pe Leon, pe Colette, pe Nani, nu l are pe lui, are toți brawlerii și pe Ginny, domne, pe Gale, are pe toți în afară de lui. Deci, credeți-mă că Luca are toți brawlerii, deci are toți brawlerii existenți, în afară de Lo și de Leon. În rest are toți brawlerii existenți. Așa, dragi. Lis. Și puteți să-i furați contul, dar trebuie să vă arăt în descriere. El nu se supără dacă îi furați contul. Intrați pe clubul King și îl vedeți pe Luca primul, 18k. Vali, și Vali aici, la Vali nu furați contul. Și eu. Deci Luca e singurul care puteți să-i furați contul. Nu mă supăr, nici el nu se supără deloc. Stățele de prietenie. Ok. Hai să le dau cele de prietenie. Dacă nu știți cum furați un cont, intrați pe el, faceți un screenshot, dar nu știu cum se face un screenshot, că nu au telefonul și ăsta, dar știți voi. Faceți screenshot, mergeți pe acolo și faceți nu știu ce. O ajuns la Insane 2. La Insane și Expert la 199. Bun. Și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Ne vedem pe data viitoare.